În vremea aceea, mergând Iisus pe cale, un om a zis către el: Doamne, eu voi merge după Tine oriunde Te vei duce. Atunci Iisus i-a zis: Vulpile au vizuini și păsările cerului cuiburi, dar Fiul omului nu are unde să-și plece capul. Și a zis către altul: Vino după mine. Dar el a zis: Doamne, dă-mi voie întâi să merg să îngrop pe tatăl meu. Însă Iisus i-a răspuns: Lasă morții să-și îngroape morții lor, iar tu du-te de vestește împărăția lui Dumnezeu. Un altul a zis: Voi merge, Doamne, după Tine, dar mai întâi dă-mi voie să las rânduială pe cei care sunt în casa mea. Iisus însă a zis către el: Cel care pune mâna lui pe plug și se uită înapoi, nu este potrivit pentru împărăția lui Dumnezeu. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Sfat s-a făcut în sânul Sfintei Treimi să se facă om după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și s-a zis să facem om după chipul și asemănarea noastră. Și când se vorbește despre chipul lui Dumnezeu din om, este vorba, iubiți credincioși, de suma tuturor puterilor sufletești și trupești, care se însumează în acestea trei, în rațiune, voință și sentiment. În acestea trei, în minte, cuvânt și duh. În acestea trei, în Duhul omului, sufletul omului și trupul omului, fără să vorbim despre trihotomie, ci de dihotomie, trup și suflet. Dar în centrul acestui chip al omului, al Domnului care se află în om, se află marele dar, iubiți credincioși, numit libertate, voință liberă. Această voință liberă este cea care ne dă nouă puterea să fim copărtași la realizarea noastră ca asemănare cu Dumnezeu. Vrem sau nu vrem? Acceptăm sau nu acceptăm? Alegem sau nu alegem? Nu ne-a făcut Dumnezeu și am rămas așa într-o stare de nemișcare, ci este un dinamism interior în adâncul ființei noastre, o zbatere și o luptă unde voința ocupă locul important de fiecare clipă când omul alege să fie după voia lui Dumnezeu, să fie după voia lui de cele mai multe ori orientată păcătos, sau să fie după voia celui viclean și întunecat în adâncul ființei sale. Și atunci omul se află aici. Alege voința lui Dumnezeu, voința lui pământească sau voința demonilor. Și toată lupta aceasta se numește nevoință, adică tăierea voii păcătoase, conștientizarea voii lui Dumnezeu, alegerea noastră în mod conștient să facem voia lui Dumnezeu și urmarea lui Hristos. În felul acesta, lupta cu păcatul și dobândirea virtuților este, de fapt, realizarea asemănării omului cu Dumnezeu. Această asemănare se face, iubiți credincioși, se realizează printr-un efort continuu și printr-o tensiune neîncetată a voinței noastre în voia lui Dumnezeu. Dai voință, iei putere, spune cuvântul duhovnicesc. Dai voință omenească și iei putere duhovnicească. Dai voință, dai partea ta și primești har și putere de sus. Dar, iubiți credincioși, și aici trebuie discernământ, pentru că nu trebuie să o iei înaintea lui Dumnezeu, nu trebuie să rămâi în urma lui Dumnezeu, nu trebuie să-ți impui voia ta în voia lui Dumnezeu, ci trebuie să stai într-o disponibilitate continuă în fiecare clipă de a asculta în inimă voia lui Dumnezeu, precum prorocii: Doamne, grăiește că robul Tău ascultă. Asta înseamnă lepădare de sine, adică de ego, nu de eu, pentru că sinele trebuie afirmat și ego-ul acesta trebuie distrus. Sunt întrebați oamenii, de la cei mai mici până la cei mai mari, de la cei mai slabi până la cei puternici, sunt întrebați: Cine ești tu, Domnule, cu tare?
Și o să vedeți că el nu știe să răspundă. El se identifică cu funcția, el se identifică cu lucrările sale exterioare, se identifică cu puterea sau cu firma. Eu sunt cutare de la firma cutare. Eu sunt ucenicul lui cutare sau lui cutare. Eu sunt domnul cutare sau cutare, dar el nu știe cine este el. Pentru că voia lui în continuu este în voia, iubiți credincioși, a celor din afară. Nu este în voia lui Dumnezeu. Și atunci omul duhovnicesc care trebuie să ajungă la cunoașterea de sine, trebuie să se cunoască pe sine într-o lumină. În lumina cea adevărată, în har, doar avea așa, el poate să se vadă pe sine, să știe cine este el și să se afirme pe sine în voia lui Dumnezeu cea sfântă. Dar noi spunem rugăciunea: Doamne, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Doamne, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Doamne, voia Ta cea sfântă să se facă în fiecare clipă a vieții noastre. Dar iată că în pericopa evanghelică de astăzi, iubiți credincioși, se vede acest cuvânt, voie liberă, de 3 ori orientată greșit. Pentru că în vremea aceea, mergând Iisus pe cale, un om a zis către el. A zis el, nu i-a cerut nimeni să zică. El s-a implicat, dar nu i-a zis nimeni să se implice. Și atunci, în vremea aceea, mergând Iisus pe cale, un om i-a zis către el: Doamne, eu voi merge după Tine oriunde Te vei duce. Dar unde să mergi? Unde să te duci? Unde să îl urmezi pe Hristos? Decât unde este voia lui Dumnezeu cea sfântă. Și atunci voia lui Dumnezeu, iubiți credincioși, este nu în formă, nu într-o lucrare exterioară, nu în materie, nu într-un loc anume, nu aici sau acolo. Nu este voia lui Dumnezeu și locul lui Dumnezeu în cele materiale, ci oriunde vei merge, adică într-o stare de har. Și Domnul îi răspunde: vulpile au vizuini și păsările cerului cuiburi, dar Fiul omului nu are unde să-și plece capul. Pentru că Domnul, iubiți credincioși, se hrănește și se odihnește unde? În voia Tatălui Său. Pentru că El spune: hrana mea și băutura mea este să fac voia Tatălui meu care m-a trimis. De aceea, dacă tu vrei să mă urmezi oriunde vei merge eu, omule, tu mă vezi într-un mod materialist, mă vezi trupește, mă vezi ca om, mă vezi ca loc, mă vezi ca așezare, dar eu doar în voia Tatălui meu sunt. Și dacă vrei să vii după mine, eu îți spun că n-am loc pe pământ, pentru că vulpile au vizuit și păsările cerului cuiburi, dar Fiul omului n-are unde să-și plece capul pe pământ, pentru că greu de găsit inimi disponibile să facă voia lui Dumnezeu cea sfântă, să odihnească pe Hristos în inima lor, inimi care nu-și impun voia lor, ci fac voia lui Dumnezeu. Acestea sunt inimi smerite, precum inima Maicii Domnului, care a spus: fie mie după cuvântul Tău, în pace, iată roaba Domnului. Deci, iubiți credincioși, a avut gând bun acest om. A vrut să-L urmeze, dar vrea să-L urmeze într-un plan fizic, într-un plan material. Și nu aceasta este voia lui Dumnezeu cea sfântă, ci voia și urmarea lui Hristos este în voia lui Dumnezeu Tatăl. Pentru că eu și Tatăl una suntem. Învață-mă, Doamne, să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Și a zis către altul, de data aceasta nu omul îi propune lui Dumnezeu sau Mântuitorul Iisus Hristos, că nu știau ei cu cine vorbesc. De data aceasta nu omul îi propune să-L urmeze pe Hristos, ci Dumnezeu spune clar. Hristos spune direct: vino după mine. Dar el a zis: Doamne, deci l-a recunoscut ca Domn.
dă-mi voie întâi să merg să îngrop pe tatăl meu. Păi dacă ți-am spus eu, hai, du-te, vino, nu mai te ocupa de cele pământești. Deci unul a vrut să vină, dar într-un mod materialist, altul i-a zis, Doamne, vin, dar dă-mi voie, să îngrop pe tatăl meu. Și atunci, iubiți credincioși, Domnul Iisus îi răspunde, lasă morții să-și îngroape morților, iar tu du-te și vestește împărăția lui Dumnezeu. Nu te mai ocupa de cele pământești, pentru că alta este lucrarea, alta este menirea, alta este esența. Voia ta să fie precum în cer, așa și pe pământ, adică vestește împărăția lui Dumnezeu și fă misiune duhovnicească, nu te mai ocupa de cele trecătoare. Deci vedeți, iubiți credincioși, voia omului cum este ori înaintea lui Dumnezeu, ori înapoi lui Dumnezeu. Vrea Domnul și nu vrea omul. Vrea omul, dar nu mai vrea Domnul. Deci trebuie aici, în prezent, nici aici și nici aici. Aici, în prezent. Doamne, când vrei Tu, cum vrei Tu, cât vrei Tu, predare totală în voia lui Dumnezeu și culmea. Abia atunci se face voia Ta. Pentru că dacă un părinte vede că copilul este dispus să asculte total pe el, părintele îi face toate membrele. Pentru că este ascultător. Iar când el nu este ascultător, nu îi face voia lui, pentru că știe că va greși. Și cu cât copilul este mai ascultător de părinte, cu atât părintele este mai ascultător de copil. Este aici un paradox, iubiți credincioși, al nevoinței și a tăierii voii. Dar mai departe, un altul zice, voi merge, Doamne, după Tine, dar mai întâi dă-mi voie să las în rânduială pe cei care sunt în casa mea. Nu, mulțumesc, nu trebuie. Dacă a apărut iarăși acest dar, dacă vrei să fii iarăși cu inima la rânduielile tale trecătoare și n-ai înțeles că misiunea noastră este duhovnicească, e mai pe sus de lumea aceasta, mulțumesc, nu trebuie. Rămâi cu casa ta, cu lucrurile tale, pentru că ești lumesc. Însă Iisus a zis către el, cel care pune mâna lui pe plug și se uită înapoi, nu este potrivit pentru împărăția lui Dumnezeu. De aceea, ca să fim fii ai împărăției, să fim fii ai luminii, în fiecare formă, în lume, în monastire, în familie, în pustie, în singurătate, singur de a-i fi, trebuie să fii dispus să asculți în inimă voia lui Dumnezeu care se grește în continuu. Această disponibilitate ne așează pe noi în starea de ascultare. Și starea de ascultare înseamnă armonie universală. Starea de ascultare înseamnă, iubiți credincioși, precum în cer, așa și pe pământ. Deci fiecare dintre ei, ori a luat-o înaintea lui Dumnezeu, ori a zis că își îngroape pe Tatăl Său, ori a zis că își rânduiește lucrurile din lumea aceasta, dar n-a spus, Doamne, ce vrei să fac? Și Domnul i-ar fi spus, deci așează-ți casă și vină după mine, dacă ești dispus să faci voia mea. Doamne, ce vrei să fac? Du-te și îngroapă pe Tatăl tău și apoi vină după mine, dacă ești dispus să fac voia mea. Doamne, ce vrei să fac? Că vreau să te urmez. Urmează-mă unde vei merge eu și vei fi după mine când pe muntele schimbării la față, când între oameni și probleme și situații, pentru că ești dispus din start să faci voia mea, a lui Dumnezeu, nu voia ta impusă sau argumentată, sau sucită sau răsucită. De fiecare dată când duhovnicul sau învățătorul sau convățuitorul duhovnicesc sau mai mare le dă o ascultare, iubiți credincioși, prin el curge un har, o putere și o binecuvântare. Dar dacă acesta închide inima și spune nu, da, dar, și în continuu spune nu, dar poate așa, nu, dar uite că așa ar trebui, inima aceea se împietrește, iubiți credincioși. Inima aceea nu mai simte sensibilitățile duhovnicești. De fiecare dată simți cum acea putere, aproape în mod fizic, se întoarce în tine, tu cel care dai pacea, binecuvântarea, că ai ascultarea, să fii povățuitor și simți cum puterea aceea se întoarce în tine și ricoșează.
și sesizezi cum acela nu vede, nu simte, nu înțelege, își urmează voia lui și nu ajunge bine. Nici el, nici în jurul lui nu se întâmplă lucrurile bune. De aceea, ce trebuie să învățăm pe copii și apoi noi, în primul rând, iubiți credincioși, lucrurile rațiunii și ale științei lumii acestea nu. De ce? Pentru că dacă el este plin de știință, dar nu are lucrarea de nevoință, el va folosi voința lui în mod greșit și cu știința aceea se va nenoroci. Ce vreți? Ce trebuie să-i dai copilului? Să-l înveți toate ale lumii acestea, să le organizeze precum lasă-mă, să le pun în rânduială pe toate cele din casa mea? Le pui într-o rânduială după voia ta, dar nu după voia lui Dumnezeu. Deci primul lucru care trebuie să-l învețe omul este ascultarea, adică suprimarea puterii raționale până când izbucnește puterea noetică din inimă, puterea duhovnicească, iar apoi această putere suprimată trebuie deschisă și să urmeze puterii din inimă, astfel încât voia lui Dumnezeu să continue și să conducă părerea noastră sau rațiunea noastră. Dăm voie să fac, dăm voie să dreg și în nicio direcție omul n-a făcut bine. Câți dintre noi, iubiți credincioși, în familie, în monastire, în viața de zi cu zi, suntem în fiecare clipă dispuși și atenți să privim voia lui Dumnezeu, care se comunică în primul rând prin mai marele nostru, ne se comunică voia lui Dumnezeu prin Scriptură și prin porunci, prin rânduielile biserice, prin legile lumii acestea, prin toate care le înconjoară Dumnezeu, ne grăiește și ne vorbește. Dar noi ne trezim de dimineață și spui, mi-am propus să fac cu tare. Ți-ai propus tu, dar poate nu și-a propus și Dumnezeu cu tine. Deci dacă vrei să-L faci pe Dumnezeu să râdă, e o vorbă veche, spune-i planurile tale. Planurile tale care sunt mai presus de planurile lui Dumnezeu cu tine. Dar tu nu crezi că Dumnezeu este un părinte iubitor. Tu nu crezi că tu ești un fiu al lui Dumnezeu, un Dumnezeu după har, care trebuie să te realizezi în această stare. Tu nu crezi că Dumnezeu te iubește mai mult decât te iubești tu pe tine. Tu nu crezi că Dumnezeu te iubește, te protejează și te proniază mai mult decât o mamă își protejează copilul său. Tu nu crezi că Dumnezeu este atotputernic. Nu crezi că Dumnezeu este prezent aici și în inima ta. Nu crezi că Dumnezeu în fiecare secundă îți spune ceea ce trebuie să spui. Și atunci te bazezi pe tine. Ce ești tu, o frunză în vânt. Dovadă că în fiecare zi se întâmplă lucruri mai presus de puterea și de voința noastră și ne întristăm. Ne mâhnim, ne supărăm, ne tulburăm. Pentru că ne-am impus voia noastră în mintea noastră, am impus-o și în ceilalți, în formele și lucrările exterioare, și apoi suntem atât de nebuni cât vrem să o impunem și lui Dumnezeu și cârtim că nu se face ca noi. Și la suprafață noi vrem să ne numim oameni duhovnicești și creștini autentici. Dar cel care pune mâna pe plug și se uită înapoi, adică se uită precum femeia lui Lot când a plecat din Sodoma și Gomora, când a plecat și s-a uitat înapoi, s-a transformat în stâlp de sare în loc să se uite înainte, să ajungă în munte, iubiți credincioși. Nu te uiți înapoi, nici prea mult înainte, mai presus de voia lui Dumnezeu, ci stai în prezent și spui în continuu, Doamne, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Și o să vedeți cum inima se eliberează. O să vedeți cum mintea se luminează. O să vedeți cum inima se liniștește și capătă o odihnă și odihnește pe celălalt. De multe ori când se vine la mănăstire, creștinul de rând vrea să se roage, sau vrea să postească, sau vrea să privegheze, sau vrea să se închine la Sfintele Moaște. Se duc în pelerinaj, se duc la Muntele Atos, se duc la Ierusalim, se duc la mănastiri și se întorc acasă tulburați. Oare de ce? Pentru că au venit cu gândul să facă și ei un moment de maximă spiritualitate, neînțelegând că duhovnicia începe cu tăierea voii. La mănăstire înveți să stai voia, într-un pelerinaj înveți să stai voia. Când te duci la Muntele Atos, înveți să stai voia. Nu-ți impui voia ta. Și atunci vei găsi o dignă a ta și a altora. Dacă nu, sub formulă religioasă, nu vei face altceva decât să tulburi tot în jurul tău. De aceea, iubiți credincioși,
Această lucrare de smerită cugetare, de nevoință și de tăierea voii se învață. O primește așa deodată, se învață. Învățați de la mine smerenia și blândețea și veți avea odihnă în sufletelor voastre. Învățați la mine smerenia, adică tăierea voii, și blândețea, fericiți cei blânzi, că aceia vor stăpâni pământul, adică pofta și mânia, și veți avea odihnă în sufletelor voastre. Zice Domnul, învățați de la mine să nu vă mai faceți voia voastră, pentru că nici eu nu mi-am făcut voia mea, ci am făcut voia Tatălui meu, cel din ceruri, nici eu n-am venit să stăpânesc, ci am venit ca să slujesc, și atunci veți avea odihnă în sufletelor voastre. De aceea, iubiți credincioși, în pericopa evanghelică de astăzi ne descoperă o esență a lucrării duhovnicești, lepădarea de sine și punerea voinței noastre în voia lui Dumnezeu. Dar avem impresia că ce vrem noi e voia lui Dumnezeu. Nu e așa. Pentru că nu suntem dispuși să facem voia lui Dumnezeu. Dar când te-ai trezit și ai de această disponibilitate totală ca astăzi să se facă voia lui Dumnezeu prin tine, vei vedea starea de bucurie, de veselie, de împlinire, de liniște, de pace și de siguranță. Dar noi în viața noastră, de tineri, când suntem neascultători, suntem mândri și plini de noi, facem alegeri. Când plecăm prin drum, când ne ducem la o facultate, când ne alegem o meserie, când ne căsătorim, când mergem într-o altă țară, când ne însoțim cu unii sau cu alții, când cumpărăm lucruri sau nu cumpărăm sau ne mutăm într-un oraș altul, facem alegeri după poftele noastre. Și deodată se înfundă drumul și spunem, Doamne, dar de ce nu mă iubești? Doamne, dar de ce nu mai merge treaba? Că eu mă rog, că eu postez, da, dar ia uite mai în urmă, câte alegeri greșite ai făcut tu, în care ți-ai orientat voința și acum mai vrei tu, eu ca Dumnezeu, să-și girezi alegerile tale proaste, te întorci înapoi. Pentru că ai de spălat păcate sau alegeri greșite. Și atunci, iubiți credincioși, ce trebuie să facem noi în fiecare clipă, mai presus de orice? Smerita cugetare care se naște din ascultare, care se naște din tăierea voii și predarea voii noastre totale în voia lui Dumnezeu cea Sfântă. Amin.